Salutare! Bine v-am regăsit un nou episod podcast cu la cap în aceea studio Tele7 ABC din cartierul Militar. Ca de obicei, voi păstra tradiția interviurilor mele și voi lăsa invitatul de astăzi să se prezinte. Bună ziua, eu sunt Cătălina Frunză, sunt actriță și restul, nu știu, sper să se afle din această discuție. Mulțumesc, Cătălina, și pentru că ai acceptat invitația și pentru prezentarea ta succintă. Trebuie să adaug la prezentarea, este o actriță originară din Republica Moldova. Așa este. Și cu asta vreau să încep. Deci, în primul rând, încep direct și spun de ce ai venit să faci facultatea în România. Una dintre întrebările din public suna un pic mai detaliat și spunea că din punctul lui de vedere, nu știu cine e, că nu s-a semnat anonim, din punctul lui de vedere, școala de actorie din Chișinău e mai bună decât cea la București. Da, cred că dorința era de fapt să plec undeva, să nu rămân acasă la mine la Chișinău. Și atunci am avut mai multe variante, mai multe idei. Mă gândeam inclusiv să merg la Moscova să studiez sau să fac facultate la Londra, dar... Dar mă fac actorie? Da. Ok. Asta am. Odată ce am decis că asta voi face, am început să mă gândesc la variante. Și cumva astea mai îndepărtate au picat din diferite motive. Și aveam o colegă care ea voia să vină la București să studieze aici, la fel să fac actorie. Și m-a întrebat dacă vin cu ea și am zis, hai că vin cu tine. Și așa s-a întâmplat. Dar te-ai pregătit? Ai făcut meditație? Da. Cu cineva de acolo sau de la București? Cu cineva de acolo, de la Chișinău, da. Eu am făcut un liceu care avea profil de arte. Adică aveam în orar ore de actorie. Făceam asta. Și am făcut asta 12 ani, din clasa 1 până în clasa 12. La clasa 1 se face actorie? Da. Da, la școala pe care am făcut-o eu și mai sunt câteva școli în Moldova în care se practică acest lucru. Și ce făceai la clasa 1 exact? Păi învățam poezii, învățam fabule, aveam... Și cum să le interpretezi, cum să le... care-i gândul din spate, cum să joci, cum să te joci tu cu diferite persoane. Și la finalul fiecare clasă era un spectacol? Da, la final de an ne adunam, făceam mici sărbări pentru părinți, asta făceam când eram mici. Erau și diferite concursuri la care mergeam și participam cu recitaluri de poezii pe diverse teme, teme patriotice, teme de ziua mamei, teme de ce scriitor e celebrat în anul acela și așa mai departe. Ok, sărbări au făcut și eu, să fac și la noi, dar nu... Da, făcut dar nu... la saptat. Păi noi primeam și note pentru asta. Da. Era o materie separată. Era o materie separată. Și tu ai luat la vreun concluzie dintre acestea, ai luat vreun premiu? Individual, nu cred că am luat niciodată, dar în colectiv, da, am luat. Și când eram mai mici, Să înțeleg că în principiu toți cei care termină astfel de clase ajung actori, nu? Adică iau la actorie. Cei care vor, da, dar nu se duc toți spre actorie. Bine, să mă duc și la regie, să mă duc bănuiesc, nu? Da, sau în zone cu totul diferite, pentru că li se ia la un moment dat de tot ce înseamnă repetiții și stat și învățat texte și... Și ce nu ți s-a luat? Nu. Deci să înțeleg că tu de la 7 ani, din clasa 1, ai zis că vei fi actriță, nu? Și nu te merg că zici. Nu. Pe tine ce dai în liceu? Păi m-am hotărât, cred că prin clasa 12-a, pentru că, nu știu, începând prin clasa 8-a, cred, am început să avem pe profesoară pe doamna Angela Ciobanu, care e o actriță cunoscută la noi în țară. Și cu ea am început să facem niște lucruri mai serioase, noi fiind și mai mari. Adică făceam texte mai complicate, teme, spectacole de durată mai lungă. Și cred că ea i-a zis mamei mele într-o zi, când nu știu, după ceva spectacol, că n-ar sta mie să fiu actriță.
Da, tu nu ești sigură până la asta. Nu. Și că ești un exemplu fericit. În principiu, majoritatea se ceartă cu părinții care nu-i lasă la actorie. Faci o facultate serioasă. Da, adică părinții mei m-au susținut în lucrurile astea. Și ai luat admiterea din prima, să înțeleg. Da. Ok. Eu văd că tu ai terminat în 2022 licența. Deci ai prins toată pandemia în facultate. Da, am început când eram anul întâi și a tot continuat. Cum a fost să faci facultate în pandemie? Păi a fost complicat, a fost greu. Și fizic și psihologic. Eu am stat și la cămin în perioada aia, de fapt pe toată perioada. Pentru că când ne-a prins atunci în martie, eu eram anul întâi semestru 2 și... Abia început semestru, nu? Da, abia început semestru, era 9 martie, știu, țin minte și acum. Și mai întâi ne-au zis că cursurile se suspendă pentru o săptămână, după care s-a extins la 2 săptămâni, după care nu veniți nici săptămâna aceasta, după care uitați, aceasta este platforma Zoom, haideți să ne întâlnim acolo să vedem, poate funcționează ceva. Și pentru că era complicat să, toți colegii noștri au plecat acasă pe la casele lor, dar eu și una dintre colegele mele de cameră, care este și ea din Republica Moldova, noi n-am plecat pentru că ni se părea complicat să trecem portarul, da, atunci trebuia să stai 2 săptămâni în carantină, izolat, dacă te întorci înapoi trebuia să stai și aici 2 săptămâni izolat, adică nu știam. Și cât ai stat, practic ai rămas 1 an sau 2 până a trecut pandemia? Nu, am rămas până în mai. Și deci am stat martie, aprilie, mai, da, noi în 2 într-o cameră de cămin izolate. Făcând cursuri online, noi fiind la 2 grupe diferite de actorie. Cum o cheamă pe colega ta? Macrina Brădeanu. Ok, a terminat în același timp, adică era același în timp, ok. Ok, și după aia gata, ai zis că trebuie să ajungi. După aia am zis că da, nu ne mai întoarcem la facultate, e clar, o să mai dureze toată treaba asta, deci pot să plec și eu acasă liniștită. Dar... și după aia semestrul următor ai făcut de acasă din Moldova, nu? Nu. În semestrul următor m-am întors și făceam niște cursuri fizic și niște cursuri au rămas online. Tot ce ține de mijloace, adică canto, vorbire, mișcare, am continuat să facem online, cred că un semestru încă, dar actorie făceam fizic. Ok. Am fost toți repartizați pe toate grupele de actorie, adică pe săli diferite, astfel încât să nu ne intersectăm între noi. Da. Și mi-aduc aminte, făceam scene cu măști și la 3 metri distanță, fără să putem să ne apropiem, să ne înțelegem. Exact. Nu măști de teatru, da. Cred că, da, nu știu, n-a fost. Semestrul ăla online a fost, cred că, mai bun decât semestrul ăla în care am stat cu măști și la distanță, din punct de vedere al reușitei noastre. Deci, voi nu o să uitați niciodată pandemia asta. Unul ca mine zici, vă scot de minte, la mine va ușor, la tine... Da, chiar mă gândeam că e ceva ce... Nu o să uiți niciodată. Da. Ne-am definit cumva parcursul puțin, așa. Da, cumva v-a făcut mai uniți, v-a îndrăgit, habar n-am. E visul și o parte bună, ca să zic așa? Da, cred că ne-a făcut să fim precauți în primul rând, pentru că știam că dacă mă văd cu cineva și mă îmbolnăvesc, îmi îmbolnăvesc și colegii și nu o să ne mai putem vedea, nu o să ne mai putem face cursurile. Și cred că, da, odată ce am revenit, am început să ne bucurăm mult mai mult de întâlnirea asta fizică decât... Ai început să valorizezi altfel, nu? Da. La clasa cu ei ai fost, nu? Doamnei Mihaela Sârbu și domnului Florin Grigoraș. Ok. Și care a fost examenul vostru de licență? Romeo și Julieta. Am făcut noi. Un singur spectacol. Ok, în 2022. Ce rol aveai? Doica. Jucam Doica. Doica. Ia povestește-ne un pic despre cum e să joci Doica.
după aia să zic și problema mea cu Romeo și Julieta, cu studenți. Nu mai văzut. Suntem tineri? Ca tine și eu vreau să văd diferența de vârstă, adică nu vreau să văd mama Julietei de aceeași vârstă cu Julieta. Am un problem cu asta. Da, nu înțeleg, dar din păcate e un studiu pentru noi, trebuie să încercăm și noi. Evident, adică de ce ce mie să mă uit. Da. Așa. Spune de Doica, cum a fost să joci Doica Julieta? A fost complicat, mai ales la început, pentru că, cum ai zis și tu, nu am vârsta aia, nu am experiența aia de viață, s-au făcut și atâtea doici până la mine, pe multe le-am văzut. E și, adică e un personaj comic, trebuie să știi să faci asta cumva. Și, nu știu, trebuie să o conții, să o ai în tine comicul ăsta. Și nu ne reușea nici mie, nici colegii mele, că eram pe dublă, să facem, uite așa, tot ce trebuia să facem. Adică aveam nevoie de repetiții și dacă nu repetam o zi, pierdeam și trebuia să o luăm de la început și a fost un proces până am... Ce colegă era? Maria Moroșan. Maria Moroșan, ok. Și când te uitai la reprezentațiile în care era ea, simțeai că e mai bună sau că ești mai bună decât ea? Mă gândeam așa. Noi făceam lucruri diferite. Ok. Eu jucam și cu accent moldovenesc. Doică moldoveancă, stai ca să devine. Da, eram o doică moldoveancă și apropo de vârstă, nu jucam o bătrână. Jucam mai degrabă nu știu, o prietenă, dădacă, menajeră. Dar nu, la Doică e ok, că poate să fie și o Doică acum angajat, are 21 de ani, sau nu știu cât aveai tu atunci. Da. Așa, dar mama Julietei n-ai cum să fie, trebuie să fie mai decât Julieta, îmi pare rău. Dar, având în vedere că a născut-o pe la 14 ani. Ești tu sigur că a născut? Da. La 14 ani a născut? Da. Păi îi spune la început că la vârsta, când îi zic ea și Doica că o să vină diseară, Paris, uită-te la el că va fi viitorul tău soț, Julieta nu e foarte încântată. Și mama ei, ca să o convincă, îi zice că la vârsta ta eu eram deja mamă. Da, ea trebuie să... nu, 14-16 ani e Romeo, da, așa este, la vârsta ta, da, stai, la culpă. Deci, nu e chiar atât de mare diferența. Nu e atât de mare diferență, am înțeles. Și cum a fost primit de public? Nu știu, au venit ceva critici? Că știu că la una dintre cele spectacole mai vin și ceva critici, mai ales când sunt... Da, nu mi-aduc aminte dacă au venit critici. Că altfel publicul e format în mare parte din prieteni, faini. Tinerilor și oamenilor mai de vârsta noastră le-a plăcut mult. Pentru că era cu dans, era cu muzică, unii veneau și de 4 ori, știau cântecele pe de rost. Era un pic musical? Nu era un pic musical, se cânta la un moment dat și odată la final. Dacă dați voi sau cine? Cânta colegul nostru, Robe Cristian, el a scris melodia, el o cânta. Stai, și el era Romeo, nu? Nu, el era Tibalt. Tibalt, ok. Și cine era preotul? Vlad Pânzaru. Vlad Pânzaru. Da. Din Romeo și Julieta, pe mine totdeauna m-a fascinat și consider că personajul cheie e preotul, nu e Lorenzo. Da, pentru că cum să zic, el are un rol important pentru că pune în mișcare niște lucruri acolo. Da, și mie mi se pare că majoritatea regizorilor ignoră și pun un actor mai slab. Eu am văzut un Romeo și Julieta la Pitești, unde preotul era Cotimanis. Și acolo a fost singurul preot care era exact cum îl simțeam eu. Trebuie să fie un rol de forță, unul puternic. Da. Adică atunci când vine preotul, fie un preot, o prezență. Da, o prezență. E o expresie, nu mai știu cine folosea, să umple scena. Măi, dacă văd eu unul mic așa, dar cum să iau serios? Da, mai ales că apare nu de la început, apare exact la mijloc, așa, se vorbește despre el înainte. Se vorbea și de voce, că vocea de preot mi se pare că e diferită, trebuie să fie cumva impunătoare. Da, adevărat. Voi aveți un spectacol și am avut aici mai mulți oameni de la acest spectacol. Da. De master. Am avut inclusiv pe editorul Gen Gheman și despre el vreau să ne povestești.
Controversa 1961, cum vă place. Da. Și vreau să ne spui despre spectacol, presupunând că sunt oameni care văd doar acest interviu și nu pe celelalte. Și apoi să ne spui despre rolul tău în acest spectacol. Da. Păi este un spectacol pe baza unei întâlniri pe care a avut-o regizorul Liviu Ciulei în anul 1961 cu niște critici de teatru în urma spectacolului pe care l-a montat el, și anume Cum vă place. La unde l-am mutat? La Bulandra? La Bulandra. La Bulandra, așa. L-am montat la Bulandra. Acest spectacol a stârnit, cum bine știi, niște controverse, adică s-a scris o critică, de fapt, care punea la dubii cumva măiestria regizorală a lui Liviu Ciulei și el a decis să răspundă acestui articol și să îi răspundă criticului la la toate punctele pentru care l-a taxat. Și pentru că cei de la revista Teatru în care au apărut aceste articole s-au gândit că nu dă foarte bine să-și răspundă așa doi oameni, i-au invitat pe ei și pe mai mulți critici și pe mai mulți regizori la o discuție deschisă, adică despre acest spectacol, astfel încât să vorbească toată lumea față în față. Bun. Și spectacolul e textul acestei conferințe care a fost scris. Era cineva acolo responsabil care a scris tot textul, pe care Eugen l-a citit, l-a adaptat și l-a prescurtat. L-a prescurtat, da, pentru că a durat mult mai mult. Și înțelegent, am înțeles că a durat. Da. Și ce e interesant la acest spectacol este că are și inserții cu, efectiv, teoretic, spectacol efectiv. Da, cu scenele din Cum vă place, scene despre care se vorbește cumva, sau personaje despre care se vorbește în conferință. Și da, pentru că nu există filmarea acelui spectacol, Eugen le-a montat așa cum presupune el și înțelege că intenționa Liviu Ciulei să se joace acest spectacol. Bun, vine de rolul tău sau rolurile. Da. Păi eu cred că am venit ultima în acest spectacol și rămânea rolul lui David Destric. Cine e David Destric? David Destric este un regizor de teatru care este în viață, apropo, încă. E în viață, ok. Da. Și a fost prieten cu Liviu Ciulei, este un regizor important. A montat aici la noi, dar a și plecat. Acum lucrează în Germania. Mă rog, nu cred că mai lucrează acum, dar a fost și este o figură importantă pentru teatru românesc. Bun, și în afară de el, când intri în ring, ca să zic așa, ești? Sunt Celia. Celia este verișoara personajului principal, Rosalinda, pentru că Rosalinda este personajul principal al piesei. Amintește, cine joacă pe Rosalinda? Alexia Mucănescu. Alexia, așa, da. Și eu sunt ele două care fug în pădure. Ăsta e subiectul piesei. Tatăl uneia a uzurpat puterea de la tatăl celeilalte și ele, ca să nu mai trăiască în condițiile alea, fug în pădure să-l găsească pe tatăl Rosalindei. E o întreagă poveste. Ce nu ai spus încă este că spectatorii stau la masă cu actorii, dar cu toată lumea. Da. Eu, când l-am văzut prima oară, am stat fix lângă Cătălina. Așa este, da. Și în stânga mea. În stânga ei și am fost șocat să văd că la un moment dat, efectiv, se pune cu picioare sare peste masă. Și eu m-am dat, asta a fost foarte amuzant, eu m-am tot dat în stânga, zic, ca să mai sară peste masă și la un moment dat era scar cu scaunul. Oleu, da, mi-aduc aminte. Pentru că acest scaun... Stătea pe un practicabil. Da, era un fel de trag în sus, așa. Da. Și m-am dat pe ea stânga. N-am căzut.
Că altfel nu mai putea ține la spectacolul. Dar mi se părea amuzant să văd și în funcție de unde stăteai, vedeai mai mult sau simțeai mai mult sau mai puțin că personajul ei nu era atât de, cum să spunem, prezent în cearta aia. Da. Era mai calm, cum e și Cătălina. Da. Așa mi se pare mai pacific. Dar vreau să te întreb dacă încă mai trăiește personajul tău, dacă a venit să vadă spectacolul. Nu. Dar știe? A fost informat? Nu știu dacă știe informat. Nu știe. Nu. Că te află din acest interviu? Poate. Știm că... Dar Eugen a vorbit cu el dacă mai trăiește la... Nu. Păi dacă el este acum în Germania... Îi scrie, nu știu, îi trimite o registrare. Da. În orice caz, pentru că vin mulți actori și oameni de teatru la acest spectacol, au venit și oameni, am intersectat cu oameni care îl cunoșteau și au făcut workshop-uri sau ateliere cu David Estric și au zis că au recunoscut maniera lui de a vorbi în cuvintele alea pe care le zic eu sau alte gesturi pe care eu le făceam, pe care le făcea și el, dar eu nu le-am făcut cu premeditare sau gândindu-mă să... Dar nu ți-a zis Eugen? Nu v-a dat indicații? Nu. Adică, practic, fiecare joacă așa cum simte, așa cum crede că ar fi... Nu, noi nu ne-am... cred că a zis și Eugen asta. Nu am încercat să jucăm oamenii ăia, ci să aducem, să transmitem mesajul pe care ei au vrut să-l spună cât mai bine posibil. Și atunci, dacă face acele gesturi, înseamnă că datorită faptului că ai citit ceea ce transmitea omul ăla... Da. Interesant. Mă rog, așa funcționează actoria cumva. Citești ceva și vezi cum ar fi. Cum vă place, da. Da. Știu că spectacolul vostru de dizertație a fost Livada de Vișini, nu? Da. Bun, zine de rolul din Livada de Vișini. Aici presupun că toată lumea știe ghilimele povestea. Zine rolul tău de Livada de Vișini. Eu joc pe Ania. Ania este fiica personajului principal, al lui Lyubov Andreevna. Este o fată tânără care a crescut la moșia aia, n-a mai ieșit de acolo niciodată și la un moment dat trebuie să plece, să o aducă pe mama ei de la Paris. Și pe parcursul piesei se întâmplă cu ea niște transformări, de la fata naivă, nu știu ce, iubesc Livada de Vișini, până la ceva ce e ceva premergător, nu știu, să nu zic cuvinte mari, socialismului sau comunismului sau ceva așa. Adică e un personaj care se adaptează epocii care vine, unul dintre puținele, cred, personaje din acea piesă care... Era printre cei mai tineri oricum, nu? Adică... Poftim? Era printre cei mai tineri. Da, era printre cei mai tineri. E normal să țină fărită în viitor și de trimă în trecut, nu? Da, adică lasă trecutul la o parte și se îndreaptă spre viitor. Dar tu ai citit cumva Cehov în limba originală? Da. În rusă. Ok. Și cum ți se pare? Adică, hai să o luăm altfel, că tu ai zis că e o piesă politică, nu? Da. Adică are și substratul ăsta, dar majoritatea lucrurilor au și substratul ăsta oricum. Social. Poate mai degrabă social decât. Social sau socialist? Ca să te Social. Social. Bun, dar zi-mi de Cehov. Unii spun că Cehov, dacă nu ai fost rus, ai fost mai mare decât Shakespeare. Că, de fapt, Shakespeare e atât de montat că e... Că e englez, dar și Cehov cred că se montează în toată lumea oricum. Înțeleg că din 2022 încoace mulți evită, da. Că de-aia mă și mire. Exact în 2022 ai avut o licență și apoi dizertație. Și voi ați montat Cehov la dizertație. Da, și am montat Cehov într-o variantă clasică, ceea ce
părerea mea, nu știu dacă se mai susține acum foarte mult. Mă rog, cred că trebuie făcute niște ajustări, adaptări. Da, asta vreau să te întreb. Dar zine de ce cuvântui, dacă cum ți se pare opera lui, că zici că ai citit toată opera, nu? Piese, da, nu am citit toate povestirile, pentru că sunt foarte multe, dar mie îmi place foarte mult, pentru că mi se pare că redă în cuvinte puține și nu explicite, extrem de explicite, fix esența umană și a situației și a ce se întâmplă și de cele mai multe ori nici nu prin ce spune personajul, ci prin invers, prin ceea ce spune în raport cu ce face, care e de obicei diferit, chiar la polii opuși. Ai vedea jucându-l în limba originală, în rusește? Știi atât de bine rusă încât să interpreteze rusă? Da. Da? Da. Dar... Nu știu, la Chișinău mă gândesc, că la București n-ai avea public. Exact. Nu, în timpul apropiat nu cred. Nu? Nu știu. Ok. Observați o chestie în CV-ul pe care mi l-ai trimis. La Romeo și Julieta figurează și că ai jucat doi și că ai jucat Lady Capulet. Da. Explică. S-a întâmplat pe parcurs o rocadă, pentru că nu... Persoana care... colega mea care juca acel rol nu a mai fost disponibilă de la un moment dat și cred că toate fetele am trecut prin rolul mamei Julietei. Adică era așa, jucam cine putea în țara aia. Ok, cine putea să am înțeles. Tu vezi spectacolul acesta având viață și după, adică mult timp, să jucați Livada de Vișin sau Romeo și Julieta, nu știu, peste 2-3 ani la un teatru normal? Eu mi-aș dori, adică clar, mi-ar fi plăcut să le mai jucăm, dar e complicat, pentru că suntem mulți oameni și e complicat să ne adunăm. Ai ideea. Da. De exemplu, de Cehov, dacă vrei cu puțini oameni, montezi cerere în căsătorie sau Ursul. Adică eu am văzut Ursul montat cu 2 actori. Cu 2? Da. Da. Adică e simplu. Da. Poate dacă, nu știu. Cred că e bine să pleci când ești sus, știi? Adică noi am jucat mult acest spectacol, ne-am distrat, am fost cu el prin țară, l-am plimbat destul de mult pe la festivaluri. Și atât cât a fost foarte bine. După nu știm ce era să se întâmplă. Poate începea să ne adunăm din ce în ce mai rar, din cauza indisponibilităților și după lucrurile se degradau. Când le-a jucat ultima oară? Că vorbim și de Romeo și Julieta și de Livada de Vișin. Da, Romeo și Julieta l-am jucat ultima dată în 2022 la festivalul Târgu Mureș. Așa, ăla cu școlile de teatru. Da. Aia a fost ultima reprezentație. Și Livada de Vișin încă se joacă. Încă se joacă, se joacă, da. Dar Livada de Vișin nu o jucăm atât de des și nu am jucat-o atât de des. Da, doar la un ATC a jucat-o, nu? Da. Cu ea n-ați mers în festivaluri? Nu. Eu întreb pentru că multe spectacole la un ATC ridică următoarea întrebare. Oamenii le-ar vedea și pe bani? Aia este întrebarea cheie. Inclusiv acesta cu cum vă place, aici cumva a trecut testul, că în unele festivaluri a fost pe intrare pe bani, nu pe intrare liberă. Da. Deci oamenii au și dat bani pentru ea. Da. Pentru că cred că a fost de curios să vezi. A stârnit un fel de controversă. Da, exact. Tocmai pentru că e ceva neobișnuit. La Livada de Vișin, repet, e o întrebare de săptămână. Nu știu să zic. Poate da, poate nu. Cu siguranță sunt spectacole la un ATC care s-ar vinde. Adică ar veni lumea la ele și pe bani. Că ai un rol în spectacolul Centrul Central. Da.
Am avut aici și pe Ana Bubac, care are rolul, hai să zicem, principal. Da. Spune despre Centrul Central și despre rolul tău din acel spectacol. Da. Cred că se mai joacă, nu? Da, se joacă chiar, nu știu când este... Când apare interviul? Da. Pe 5 mai. Deci l-am fi jucat sâmbătă. Sâmbătă pe 3. Pe 3, da, Da. pe 3 mai, la Teatrul de Comedie, la Sala 9, da, este un spectacol în regia lui Iris Covaci, scris de Doru Vatavului. Este o comedie despre un retreat în care ajung mai mulți oameni care au niște probleme sau pseudo-probleme și caută sau nu caută să le rezolve. În principiu, ei nu se simt atât de bine și vor să se simtă bine. Și rolul meu, eu o joc pe Sonia, care e o fată tânără, care să zicem că are niște scopuri puțin meschine la acel retreat, nu tocmai unele spirituale, dar cred că își răspunde și ea totuși la niște întrebări sau își ridică mai degrabă niște întrebări despre viața ei și ce îi se întâmplă. Dar s-a dat casting, cum arată acest rol? Recunosc-ai pe regizore? Nu ne cunoșteam foarte bine, adică noi știam, dar nu eram cunoștințe apropiate. Ea a dat un casting la un AFC, printre studente, a dat mai întâi casting la Teatrul de Comedie. Deci acum să ai studente? Da. Așa a avut ea, mai ales că Teatrul de Comedie avea și cred că încă are un parteneriat cu un ATC-ul. Și da, noi mai întâi am trimis, ca să ne înscriem la casting, am trimis niște materiale video, după care ea ne-a chemat pe toate la o întâlnire cu ea, în care am mai zis un monolog și am mai citit și textul la prima vedere. Okay. Și ea a făcut selecția. Un alt spectacol, în afară de cele UNATC în care joci într-un teatru, este Cloaca. Da. Se mai joacă? Da. Ok, spune-ne despre Cloaca. Recunosc că Cloaca nu l-am văzut. Așa că trebuie să-mi spui de la capăt. Ce-ar și mie? Da. Ideea e că e un spectacol care a ieșit de mult. A ieșit în anul 2021, cred. Este regia lui Cristian Tudor Popescu. Nu ești Cristian Tudor Popescu, este Teodor Cristian Popescu. Da, sau așa. Și eu am făcut o înlocuire în acest spectacol anul ăsta, pentru că actrița care juca rolul nu a mai putut să joace. Și eu... Ce actriță? Marina Bărlădeanu, colega mea despre care am pomenit înainte. Și pentru că personajul meu are un monolog în rusă. Iată că. Și de o să cineva. Da, trebuia cineva care să cunoască limba sau să poată să o învețe. Când ai cu subtitrare? Da, este cu subtitrare. Bun, zi-ne povestea spectacolului. Păi sunt acești 4 bărbați care sunt prieteni și sunt la vârsta mijlocie și fiecare are o problemă și cumva problemele astea îi unesc iarăși pentru că ei s-au distanțat și cumva nu există, e doar lumea asta a lor, a bărbaților, nu există nicio prezență feminină, e doar personajul ăsta feminin care are o singură scenă, dar care... Dar personajul feminin fiind tu. Da. Am înțeles. Deci da, scrie în 2024 în CV, că din 2024 ai intrat în... Da. Ok, deci spectacolul e mai vechi E mai vechi. Din 2028, ok. Dar se joacă cumva la sala de jos? Da. Ok. Alea, sala de jos la Notara îmi place, are o mare calitate. Nu ai semnal la telefonul mobil. Așa este. Nu vrei să știi ce liniște e sala aia. Da, chiar nu. Este liniște. O ador sala aia. E adevărat, după aia cum mă gândesc cu scările alea, mă gândesc, Doamne ferești, dacă o să fie, ar fi ceva. Dar primul lucru la care mă gândesc este, aici nu este semnal la telefonul mobil. Ce bine. Da.
Bun. Zi-ne acum despre cum ești tu ca spectator de teatru. Ești pretențioasă, ieși repede din sală dacă nu-ți place? Nu. Nu? Nu ies din sală. Mi-mi place să văd până la capăt, să știu că am văzut până la capăt, ca după să-mi fac o părere. Bun, dar cum alegi spectacolul pe care le vezi? După actor, după regizor, după ce? Și după actor, și după regizor, și după comentarii pe care le aud și... Dar mergi des ca spectator? Încerc să merg cât de des pot. Adică încerc să văd tot ce e de văzut. Mă rog, nu-mi reușește să văd tot, evident, dar nu pot să zic că mă duc doar. Ai ceva să ne recomanzi? Teatrul ăla? Da. Chiar la Teatrul Notara e spectacolul Zbor deasupra unui cuib de cuci, de care nu știu, l-ai văzut? Nu, din păcate nu. Cred că merită văzut. Și Vânătoarea, e un spectacol bun la Teatrul Bulandra. La Bulandra, ok. Da. În București. Că na, aici eu merg la teatru. La Teatru Mic, multe spectacole bune. La Excelsior. Ce anume ai de recomandat la Excelsior? Mândrie și prejudecată. Un fel de... Mândrie și prejudecată și 9 ore cu pauză. Da, eu sunt mai orientat către, de exemplu, la Excelsior, familia, dar pentru mine e sufletul meu acolo. Da. Deci nu există, pentru mine există familia Neam și restul. Și restul. Da. Pot să înțeleg, da. Dar zi-mi de la Teatru Mic, ai zis la Teatru Mic orice spectacol. Zi-ne măcar unul sau două de la Teatru Mic. Păi Ex. Și Cântăreața Cheală și îmi vine în minte doar astea noi pe care nu am apucat să le văd. Dar vreau mult. Ok. Adică Ana Karenina și Ferma Animalelor și... Da, nu am văzut nicio. Și vreau să merg neapărat. Medea, ok. Zi-ne de proiectul, tu nu ești în proiectul Teatru pentru Bac? N-ai jucat în niciun spectacol? Nu? Ok. Eram curios, mie un proiect care mi-a plăcut, chiar dacă unele spectacole mi s-au părut mult prea simpliste. Dar mai trebuie m-a dat pe spate, recunosc. Da, știu de această inițiativă, dar cred că e între colegii de la pedagogie teatrală. Da, mă rog. De la masterul... Au mai ales actori și din... probabil, da, dar nu. Eu am și terminat masterul 2024, da. 2024, da. Deci... În film am văzut că ai jucat doar în 2 scurtmetraje, corect? În 1. În 1? Și într-un videoclip. Ale videoclip? Da. Stai că eu am văzut aici. Mihail, ok, da. Zi-ne de scurtmetraje. Cum a fost să joci într-un film? Foarte tare, îți dai seama. E diferit, e altfel decât la teatru. Trebuie să fii mai conținut și mai conținut. Adică nu trebuie să fii atât de, nu știu, expansiv și în afară, cu energia pe afară și să te miști atât de mult. Pentru că camera fiind mult mai aproape de tine e crispant pentru spectator. Ok. Când, chiar dacă ce simți și ce ți se întâmplă e pe bune, adevărat, adică nu te prefaci sau minți sau așa. Dar dacă e prea mult, poate să fie puțin deranjant. Da, exact. Trebuie să te... N-ai ce să te domolești, dar să simți cumva camera asta mai mult decât, nu știu, simți publicul la teatru. Dar ție îți place mai mult pe scena de teatru sau pe platoul de filmare? Nu știu, n-aș alege. Îmi place și. Nici n-am atât de multă experiență. Da, ai dat asta sau și le-ai picat sau pur și simplu nu prea te-ai dus la casting?
am mai dat și nu le-am luat. Ok. Niște filme ne poți recomanda? Și aici cineva din public mă roagă neapărat să ne recomanzi filme moldovenești, făcute din Republica Moldova, adică. Da. Păi, poate știți, poate ați auzit de filmul Carbon. Eu l-am văzut. Acum nu știu câți dintre urmăritorii mei l-au văzut, dar da, eu l-am văzut. Un an în comediile foarte bune. Da, și mie mi se pare că este un film bun. Eu l-am văzut de 2 ori. Am o problemă în ghilimele cu comediile de peste Prut. Eu râd de când vorbește primul actor cu accentul ăla. Adică, eu mi se pare că... Deci nu ești un spectator, vă zic, obiectiv. Și râd non-stop la filmele alea. Deci cum să spun eu. I-am văzut de mult, 2000, nu mai știu, 8, 9 ajutământ în Basarabia. Cred că a fost primul film moldovenesc. Când începeau să... E o coproducție. Când începeau să înjure, nu mai întrebat e nimic. Deci, bine să zic că nu mai începeau să înjure. Din păcate nu să redau înjurătorile, dar era super. Da. Deci, să mă enervați un moldovean de peste Prut. Asta nu vă bate, dar dacă începe să înjure, unul ca mine începe să râd. Adică... Păi și atunci, da, tu râzi și poate râde și el și... După atât se enervează că le spăra să râd, adică... Nu se rezolvă conflictul. Da, Carbon este un film bun, da, chiar este un film bun și de când a apărut el, parcă au început să miște așa mai mult lucrurile în Republica Moldova pe partea asta de filme, pentru că au mai apărut. Avem, pot să zic și care au apărut după și care au apărut înainte. Deci, unul care a apărut înainte se numește La limita de jos a cerului. Dar am văzut și pe ăla. Era cu producție cu România. Igor Kubilanski, nu? Da. Au luat și în Natura Sa Noastră, de-aia zic. Da. Care, la fel, cred că e un film curios, da, așa, despre viața... Nu e așa comedie asta, deci. Nu e așa comedie. Nu e carbonul, nu. E sumbru. Alt film e Ce lume minunată. Asta nu știu. Ăsta e pe YouTube, chiar. Puteți să-l vedeți, să-l accesați. Okay. Are o oră jumătate, e un film... 90 de minute, mergi de filmă. Da, exact. Este despre evenimentele de pe 7 aprilie 2009, nu știu dacă ești familiarizat cu ele. Ce s-a întâmplat atunci? A fost... S-a întâmplat în urma unor alegeri care au fost fraudate, oamenii au ieșit în stradă și a escaladat situația. Adică din proteste pașnice, protestele au devenit violente. Nu se știe dacă cine a provocat până la urmă toate lucrurile alea, dar s-a lăsat cu aresturi, cu bătăi, cu omoruri. Era Partidul Comunist atunci. Da, Partidul Comunist ieșise iar învingător la alegeri și oamenii au ieșit pe stradă. Bun, mai zi-ne. Vă zic, ăsta e în regia lui Anatol Durbală, care este și el actor. Și el a mai făcut un film, se numește Varvara. E ieșit după Carbon, e la fel un film curios, interesant. Puteți să-l vedeți. Și vedeți Nuntă în Basarabia, neapărat. Și Nuntă în Basarabia. Dar cred că era pe Cinepub sau cred că era pe YouTube, adică. Da, foarte probabil că da. Deci, lasă-ți primul pentru mine și eu erau încântat, Da. Când coboară mireasa pe scara de incendiu, adică eu spun. Oricum, nunțile la noi e ceva separat. Tu nu ești maritată, nu? Nu sunt căsătorită, nu. Nu, ok, bun. Ai scăpat momentan. V-am scăpat sau, mă rog. Da, mai sunt și filme mai vechi, făcute, nu, de fapt, făcute pe vremea... Orăsosen? Da, okay. Care sunt moldovenești, făcute acolo la studiourile alea. Îmi scapă, cum să vă zic, denumirile, dar... Erau să vorbeau în limba română? Da. Ok. Da. Okay. Cred că e un film Luceafărul. Mai sunt. Bun, dar întrebarea cheie, unde le putem vedea? Sunt pe YouTube? Da, sunt și astea mai vechi sunt pe YouTube. Ok. Carbon, sigur, e undeva... Da, la videoartiment, da. Platformă.
Filme românești, ai să ne recomanzi ceva? Dar le noastre de aici. de aici. Păi, din astea ultimele apărute, mie mi-a plăcut foarte mult Libertate. Ți-a plăcut? Ok. Și mie mi-a plăcut Libertatea lui Giurgiu, da. Da, pentru că mi se pare că e diferit așa de filmele românești din ultimul Mai din potrivă. Da, ți se pare că e... Aplic o rețetă pe care o aplica Sergiu Nicolescu pe vremuri. Punem mulți oameni într-un ver. Da, mă referam la acum, la timpuri recente, 2020 încoace. Da, dar mie mi se pare că din potrivă aplică o rețetă veche care nu a mai fost aplicată de mai. Asta vreau să zic și eu, da. Exact asta vreau să zic și eu, că e o rețetă care nu se mai aplica și pare ceva nou, ceva altfel, fresh cumva. De fapt e ceva vechi, dar de mâine. Da, cum se întâmplă. Și îmi place și mi-a plăcut Oameni de treabă. Da. Și Iulian Păstălnicu. Da, și Iulian Păstălnicu. Am văzut acum de curând, a fost sau nu a fost, abia acum am văzut filmul lui Porumboiu și mi-a plăcut și acela foarte mult. Cred că e ultimul lui film bun. Ca să știu eu, adică e primul. Bun, așa. Da, mă rog. Da. Spectacole de teatru la Chișinău. Ne poți recomanda ceva? Sau n-ai mai văzut de mult? Cred că ne-am întâlnit când a fost... Chirița la Chișinău. Da, Chirița la Chișinău. La TNB, asta. Da, dacă aveți ocazia să vă vedeți undeva, mi se pare un spectacol... Zic și partea negativă ale. Spune. Adam Milea a montat, după Chirița în provincie, a montat Chirița la Chișinău, Chirița la Iași, Chirița la multe locuri. Și pare repetitiv dacă le-ai văzut pe toate. Da. Adică e o rețetă pe care o aplici. Ok, e cu specificul moldovenesc și sună foarte bine. Oamenii de acolo au niște voci extraordinare. Deci aia pe partea de voce m-au dat pe spate. Dar, repet, nu mai pare ceva original. Când vezi prima oară, wow, uite ce mișto au făcut. Ceva rețetă. Rețetă, da, poți fi de acord, da. Dar... nu știu, pentru oamenii poate mai tineri care încă nu au văzut toate spectacolele sau nu cunosc rețeta, corect, poate să fie ceva care îi introduce într-o zonă de trai. Și eu și cunosc pe oamenii aceia și mi-a fost foarte... Cum o cheamă pe Chirița? Angela Ciobanu. Angela Ciobanu, da. A fost da, ok. profesoară în ei. Ce voce, Doamne. Deci o voce impunătoare și... Da, știu. Dar și melodioasă, la același timp. Foarte bine lucrată, da. Dumnezeu a făcut studii la Moscova. La Moscova. La MHAT. Și dacă ai făcut la Moscova, crezi că ai fi fost o actriță mai bună acum? Nu știu. Chiar. Nu știu. Cine știe ce... Eu cred despre mine că am avut foarte mare noroc. Pentru că eu când am venit la București, eu nu știam nimic despre un ATC, despre cine sunt profesori aici, despre cum se întâmplă lucrurile, despre că fiecare școală are cumva un profil diferit și că fiecare profesor are metoda lui. Da, m-am dus puțin... Ai dat amintele și gata. Da, puțin așa cu capul înainte, fără să analizez. Tu ai intrat, deci pe locuri ai făcut facultatea gratuit? Nu. Da, am făcut facultatea gratuit, dar nu pe... N-ai avut bursă, ok. Am avut bursă pentru că nu am intrat pe locurile pentru moldoveni, da. Și... Ok, deci pe locurile normal, ok. Asta trebuie să ai, da. Bun, ești născută pe data de, dacă e corect ce scrie în 30 septembrie. Da. Deci e zodia Balanței. Da. Crezi în zodii? Mai cred, da. Adică nu că zine cred, dar îmi place să cochetez cu treaba asta. Bun, zi-ne o caracteristică a zodiei Balanței care crezi că ți se potrivește. Că suntem diplomate și că analizăm situațiile și că putem să ne punem în locul celuilalt și să gândim lucrurile și din perspectiva altora. Bun, și cu care zodii te înțelegi, cu care nu te înțelegi?
Păi, după ce ți-am zis acum, pare că mă înțeleg cu toată lumea. Adică aș putea... Nu, că dorești să te înțelegi cu toată lumea. Acum, nu știu dacă ei... Nu pot să zic, pentru că am întâlnit și oameni de o zodie cu care mă înțeleg și fix oameni de zodia aia pe care nu am. Ok. Superstițioasă ești? Cred că am o singură superstiție de care nu pot să... Zi. Bunica mea îmi zicea că dacă scoți hainele de pe tine și o lași pe dos, o să-ți meargă rău toată ziua. Și asta mi-a rămas. Adică când îmi scot hainele de pe mine, le aranjez frumos. Dar tu n-ai superstiție când intri pe scenă, când ceva? Nu. Cred că aia cu textul, că dacă îți cade textul trebuie să te așezi pe el, să te ridici cu el lipit de... Cum? Cred că așa era, că dacă ai textul în mână și îți pică, nu trebuie să-l ridici așa, trebuie să te așezi pe el și să-l ridici, că altfel îl uiți. Fain. Da, nu știu dacă e de aici sau e de la noi sau e de altă parte, dar nu cred că fac asta. Nu. Nu faci asta? Nu. Persoană credincioasă ești? Da. Ok, și asta presupune, nu știu, faci cruce, te rogi, să faci o mică rugăciune înainte de spectacol sau? Da. Fac o rugăciune care să mai degrabă să mă conectez eu cu mine, să nu mă gândesc la alte lucruri din afară. Adică e o practică de a te calma, așa, de a reveni la Bun, dar centrul tău. credința aia creștină nu intră în contradicție cu superstițiile și cu zodiacul? Ba da, cred că da. Păi, Dar nu, adică să fii credincios, oare, nu știu, asta ar însemna să fii, ce zici tu, ar însemna să fii religios cumva. ok, și tu ești doar credincioasă, nu ești religios, ok. Nu sunt atât de, nu știu, strictă cu lucruri sau să zic că doar așa e. Mie îmi place să iau lucruri din mai multe zone. Știi scandalul de la TNB cu prorocul Ilie? Și ne poți spune cum ai fi reacționat tu dacă ai fi jucat în acest spectacol? Sau mă rog, poate ar trebui să încep întrebarea dacă ai fi acceptat să joci în acest spectacol. Vreau să zic că eu n-am văzut spectacolul. Ok. Deci, nu știu, adică, din ce am înțeles, oricum, nici oamenii care au pornit scandalul nu l-au văzut. Aia era problema. Da. Și e problema mea. Adică tu te referi la ceva ce n-ai văzut. Ce nu știi, da, pe baza unei Este intervist filmări de 30 de secunde. Da, care oricum la teatru știm că e interzis să filmezi. Partea a doua. Da. Și da, adică poate o să zic ceva controversat acum, dar părerea mea e că dacă credința ta și lucrurile în care crezi și tu poți fi ofensat pe baza a ceva ce nu știu, fac alți oameni sau arată alți oameni și asta poate să te ofenseze până într-atât încât tu să vrei să interzici acest lucru, vorbește despre cât de mult crezi tu de fapt în lucrul ăla. Adică dacă poate ceva pe tine să te ofenseze într-atât încât să vrei tu să, nu știu, poate zic prostii, o să mă opresc aici mai bine. Pentru că, iarăși, n-am văzut spectacolul. Dar ce anume zice despre tine? Că ești intolerant sau ce ar trebui să zică? Că poate tu vrei, poate de fapt, în esență, tu nu ești atât de credincios pe cât vrei să arăți că ești. Ok. Nu știu, e o discuție complicată.
Hai să zicem lucruri mai vesele. Știi cu ce te-am avertizat eu înainte de interviu? Da. Ai pregătit bancuri? Vreau să-ți spun un lucru despre mine, este că eu nu țin minte bancuri. Chiar nu pot să le țin minte. Păi da, ții minte roluri de la lui? Da, dar bancuri nu. Adică îmi spui, pe la jumătate îmi dau seama că știu, râd, zic, vai, pe ăsta să-l țin minte, că e bun, pot să-l zic și eu mai departe. Dar mi se șterge. Și am stat ieri să mă gândesc la bancuri, să-mi aduc aminte, nu mi-a venit nimic în minte. Am și citit pe net, dar știi cum sunt bancurile de pe internet? Sunt groaznice. Adică, mă rog, nu sunt amuzante. N-ai știut unde scauți. Trebuie să zic atunci un banc și eu știu când l-am aflat prima oară că era din Republica Moldova. Ok. Se anunță Republica Moldova că se scumpește băutura. Și doi moldoveni discută. Auzi, bă, se scumpește băutura. La care celălalt foarte calm. Asta e, măcar mai puțin. Da. Cel mai spurba cu moldovești știi care e, nu? Nu. Un moldovean trecea pe lângă un bar. Atât. Da. Da, suntem un popor vesel. Asta zic și eu. Afară de mine. Este și ea veselă când audă bacul, că nu spunea. Da. Tu știi că la noi, așa știați că n-ai voie să cumperi alcool de la 10 seara până la 8 dimineața. Adică E interzis. din magazin? Din magazine, da. Că- Oriunde. Păi și barul e închis? În bar poți, dar să intri tu în magazin să-ți cumperi, nu poți. Păi nu, dar dacă ai de ajuns la mulți bani, te duci, ceri la barul o sticlă de vodcă și o iei cu tine, nu? Da, evident. Dar de ce n-ai voie să iei? Doamne ferește. Ca să, nu știu, să fie mai liniștit pe străzi sau... Păi dacă ai cumpărat la 6 dimineața, e mai rău, că te-a pus La 8, la 8. Păi la 8, încep ziua. Ține de orașul Chișinău. De ce ar trebui să-l viziți tu? Tu te-ai născut în Chișinău? Da, eu m-am născut în Chișinău și am trăit toată viața acolo. E un oraș verde și drăguț și... Păi ea o cheamă Frunză, deci parcă cu verde o... Da, chiar e destul de verde. Totul e mai strâns, așa, e mai micuț, poți să ajungi oriunde, dacă trăiești în București, în Chișinău poți să mergi pe jos peste tot, aproape peste tot. Interesant. Da. Și, nu știu, are mai mult potențial, cu siguranță, decât decât se prezintă el în momentul de față, dar e plăcut să te afli acolo, mai ales în perioada asta a anului, când totul e verde, totul e... Eu m-aș duce mai toamna să-ți fac un libru, zic și eu, că exact asta și... Sau așa. Sau așa, da. Există vinării și... Sunt în afara Bucureștiului. Au fost Chișinăului. Au fost niște prieteni și au făcut turul Cramerul și le-au luat 3 zile. Și numai în Cramer a fost. Exact. E și greu că nu poți să vizitezi mai multe în aceeași zi, pentru că nu poți, dar e dificil pentru tine, pentru că Acum depinde da, exact. Trebuie să fii antrenat. Ce pasiune mai are Cătălina Frunză? Îmi place să mă uit la filme, să citesc, să fac sport mai nou. Ce sport? Nu sunt sporturi din alea de... Nu, mă gândeam la alergare, ceva, nu. Nu-mi place să alerg, dar orice altceva, fitness, chestii pe care le faci tu singur cu corpul tău. Ai folosit o chestie importantă, că spatele nostru este o bibliotecă. Zine ce citești. Ce citesc acum? Da. Acum citesc Nefericirea împăcată a lui Peter Handke. Cred că așa se zice, da. Așa? Și ultima carte care te-a impresionat? Asta de acum mă impresionează. Și cea pe care am citit-o înainte m-a impresionat. Am citit cartea, se numește Cartea Albă, unei scriitoare coreene, care a luat anul trecut premiul Nobel pentru literatură. Ok. Asta am aflat după ce am citit cartea. Bun. Și despre ce Cartea Albă?
Este, practic, sunt memoriile ei despre sora ei pe care nu a cunoscut-o niciodată, pe care mama ei a născut-o, dar ea a murit la 2 ore după naștere, acel copil mic. Și ea se numește Cartea Albă pentru că ea descrie, se gândește la toate lucrurile albe care pot avea legătură cu acel bebeluș, pentru că mama ei zicea că copilul avea o față albă ca a unor cum se numesc, biscuiți coreeni din orez albi și cumva mai întâi face o listă a tuturor lucrurilor astea albe, care sunt și lucruri reale, adică, nu știu, o ușă din apartamentul ei din Polonia sau niște draperii sau acei biscuiți sau scutecile copil sau lacrimi sau zăpadă sau... Și cumva e lipsa asta ei pe care, omul ăsta pe care nu l-a cunoscut niciodată, sentimentul ăsta de a, nu știu, a plânge după cineva pe care tu nu l-ai cunoscut, nu știi, dar e trauma familiei tale cumva, și ea o descrie cumva prin intermediul acestor lucruri și e foarte poetic, foarte frumos așa. De fapt că ai citit poezie, dar e proză. Cartea Albă, zici că se... Cartea Albă, da. Ok, autorul? Han Kan o cheamă. Ok, e autor, ok. E autoare, da, e autoare. Ok. Vreo carte a vreunui autor basarabean, ne poți spune? Da. Dacă vreți. Ea mi-a venit prima în minte pentru că a fost mama mea e învățătoare și scriitoarea aceasta a fost colega mamei mele la colegiu. O cheamă Lilia Calancea și e contemporană, scrie acum și scrie inclusiv și despre ce a însemnat să crești în Moldova, care a trecut de la regimul comunist la independență și la un soi de românizare, și ce a însemnat să crești în perioada aia. Pentru că e interesant. Pentru că odată, într-o zi, mergi la școală și ți se zice asta și a doua zi vii la școală și ți se zice nu, anulăm asta și deja e asta. Și sunt aceiași oameni care zic una și fix ăia care zic alta, că s-au schimbat timpurile și s-au schimbat și ei. Știi? Deci, dacă vreți să citiți, Lilia Calancea. Fine, acum, cât de diferită te simți tu că ești de peste Prut? Când ai venit aici, te-ai simțit cumva în ghilimele străină? Toată întrebarea la ceva din public. Nu m-am simțit străină. Străină e un cuvânt... Da, cu ghilimele. Da. Cu siguranță am crezut că îmi va fi mai ușor decât mi-a fost. Pentru că știu, cunosc limba, vorbesc limba, putem să ne înțelegem. Clar mai știam niște lucruri despre România, nu era o țară străină, dar mi-a fost puțin greu să mă adaptez, pentru că nu știam, nu știu, lucrurile de zi cu zi, care sunt glumele, care sunt știrile actuale, ce desene animate au văzut colegii mei când erau mici, pentru că eu am văzut altele, ce școli au făcut, ce, nu știu, cărți au citit când erau foarte mici sau la ce râd, ce îi interesează acum, nu știu, lucruri din astea, așa, pe care nu ai cum să le știi decât dacă te afli acum în... Adică noi vedem la glume diferite decât cei de peste Cluj? Puțin. Dacă mă întreb pe mine, ai foarte puțin accent. Deci, cumva ai vrut să scapi de el sau? Păi, a trebuit. A trebuit? Da.
Da, categoric. Dacă vrei să joci teatru, trebuie să... Păi toată lumea. Și cei care vin în România, dar din alte zone, și ei trebuie să scape de accentul lor. Dar dacă ar trebui să joci din nou, ți-ar recăpăta accentul brusc, așa? Da. Că nu, e un lucru pe care nu Am mers să bicicletă să acolo. da, exact, nu poți să scapi de el. Adică ești cu el din setările din fabrică, nu știu cum să zic. Adică eu, odată ce mă duc acasă, vorbesc cum vorbeam înainte. Eu am avut un șoc cu o mică moldoveancă. Efectiv, era lângă mine, am stat, am vorbit, i-a sunat telefonul, era maică sa. Exact. La telefon. Dumnezeule, deci am zis că e altă persoană. Și însă și eu, da. Ok. Dar trebuie cumva să fim toți, să vorbim la fel, cât de cât. Că după dacă noi jucăm, nu știu, o situație, noi jucăm o familie și toți membrii familiei vorbesc fără accent și vin eu și vorbesc cu accent, dar n-ar trebui, e ciudat, se pierde convenția. Ai zis că mama ta este învățătoare. Tu ți-ai dorit să fii profesoară? Și mama e învățătoare și bunica a fost. Și la mine în familie era orice, numai nu direcția asta. De ce? Adică orice meserie vrei, pentru că cred că toți părinții care au o meserie nu doresc ca copiii lor să facă asta, dar că e complicat, că e... Deci tu nu te-ai vedea predând teatru, presupunând că dacă asta e făcut, asta ar trebui să predai? N-aș spune nu. Adică acum, nu. Dar poate cândva, că mi se pare și foarte... Adică e multă responsabilitate. De fapt, cred că în multe meserii e multă responsabilitate. Dar regizoare? Ți-ai dorit să fii? Măcar să încerci să... Odată? da, preodatul... Ok. Dar știi de ce te-am întrebat de profesoră? Ai zis că ai văzut interviurile până la final. Că trebuie să dai notă. Da. Asta facem profesor, nu? Acum Cătălina va da notă și va începe cu ea. Cât merită Cătălina Frunză pentru prestația de astăzi? Nu știu, vrem 8,50. 80. Dar ce ți-a lipsit? Ai spus bani. Exact. Minus un punct și alea 50, așa pentru... Că n-ai accent. Ok. Eu? Nota 10. Eu nota 10. Ok. Moldoveancă mi-a dat nota 10. Nu știe că sunt tot ok? Păi pentru că suntem darnici și generoși, nu știi? Da, mulțumesc. Și ospitalieri. La Chișinău n-am fost. Dar unde ai fost? Nu zic, n-am fost în Chișinău. Am fost multe orașe, dar în Basarabia n-am fost nicăieri. Că probabil aș începe cu Chișinău. Da. Da, și întreabă prima cravă și Da. nu se știe dacă aș mai ieși de acolo. Ok. Podcastul la modul general ce notă merită? Cea mai mare notă, nu știu. Eu am simțit bine, oricum. Și trebuie să ne spui aici ce alte interviuri ai mai văzut. Cu cine, adică? Evident, l-am văzut cu colegele mele, Ana Bumbac și Alexia Mucănescu și Victoria Ecaterina Moraru și cu domnul regizor Eugen Ghemant și cu Andrei Măjer m-am uitat la acel interviu. Ok. Da. Deci am văzut ceva. Sunt și abonată a canalului. E abonată canalului, că eu nu mă mai iau de ea, nu mai am voie să spun. La final trebuie să întreb ce întrebare am ratat eu astăzi. Ce întrebare e mai când Cătălina e frunză dacă țin locul meu? Ți-aș spune ție o întrebare. Poți? Da, stai că asta urmează. Nu, cred că am trecut prin multe lucruri. Ce întrebare de fapt am uitat eu și acum mi-am amintit este de la ce lucrezi acum, dacă ai un proiect nou. Nu am. Ok. Dacă n-ai. Nu. Acum este timpul să-mi pui mie o întrebare. Voiam să te întreb, pentru că ești un consumator de teatru exemplar, adică vezi multe spectacole. Exemplar, dar e răput negativ, rog frumos. Să nu se înțeleagă altceva, așa? Voiam să te întreb ce crezi tu, în opinia ta, că
îi lipsește teatrului nostru sau ce ai vedea tu, cum ai vedea el să fie îmbunătățit, dacă vezi. Teatrul românesc? Da. Dacă crezi că ar Da. putea. Nișara. În București sunt 10 teatre, toate fac același lucru. În afară de Teatru Excelsior, care e pentru adolescenți, teatru pentru copii, era Teatru Masca, era pe Teatru Nazarbal, acum și-a schimbat direcția, dar în rest n-ai putea să spui că spectacolul X de la Teatru Mic nu s-ar putea juca și ambulant. Sau cel de la Notăran n-ar putea fi și la Teatru Național. Adică că n-au un specific. Da. Și specific ar putea să fie oricare. De exemplu, ne-ar trebui un teatru de musical. Sunt inițiative private, dar de ce avem atâtea teatre de stat? Este Teatrul Dramaturgiei Români cea mai bună idee care putea să existe. Trebuia să existe de mult. Ok, teatrul de revistă. Bun, e ceva diferit. Dar în rest, e la nișare. Și vreau să știu, eu mă duc la Teatru X. Teatru de pildă, am auzit întrebarea asta și mi s-a prins un beculeț. Era la teatru de comedie, am văzut un spectacol, nu zic că nu era bun, dar cineva a ieșit din sală și a zis foarte calm, dar asta nu e comedie. Serios! Păi poate nu i s-a părut lui. Dar nu era. Ok. Și acesta și mă întreb, cum aveți de pe femeie? Știți că asta sunt un spectacol foarte bun, repet. Dar de ce știam atât de comedie? Că-ți vezi game? Da, adevărat. Nu știu, zic și eu, întreb. Adică, ok, eu mă duc la Teatrul Elisabeta. La Teatrul Elisabeta știu că de la un cap la altul și numai comedie. Bun, e un specific, dar repete, teatru privat. Vorba de la de stat. Da. Ok, avem opereta, care are specificul ei. Avem, da, Notara, Bulandra, Odeon, Teatru Mic. E și mie că e diferența între ele. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Și cred că al doilea lucru, în afară de Teatrul Dramaturgilor Români, că ar trebui încurajată dramaturgia contemporană. Da, cu asta sunt absolut de acord. Deci ar trebui încurajată, eu nu zic să nu mulțesc Caragiale sau Shakespeare, dar ar trebui măcar Teatrul Național să-și propună măcar o dată pe stagiune, să avem o premieră și... Da, chiar cred că poate și de mai multe ori. Cred că se poate. Se poate. Bun. Terminăm de acord și trebuie să mai fiu ceva, că mi-am amintit aici, dacă s-a gândit vreodată să scrie ori dramaturgie, ori altceva. Da, am gândit. Eu am mai scris, mă rog, nu. Am mai scris așa niște chestii, exerciții. O mestie. Nu, am scris și odată o scenă de teatru în 2 personaje. Asta am făcut pentru un curs la master. Și mai scriu mici... Piese. Nu piese, nu. Cum să zic, monologe, Ok. din asta, dar nu m-am gândit niciodată să scriu ceva care să aibă, nu știu, un final, o intrigă, o desfășurare, un sfârșit, adică ceva complet așa. Dar e ceva la ce aș vrea să lucrez, să învăț, să fac, poate cândva. Da. Cam atât despre Cătălina Froză, cam atât pentru săptămâna aceasta. Eu am fost Emil Călinescu. Ca de obicei, invitatul are ultimul cuvânt, va caracteriza întregul episod printr-un singur cuvânt. Numai bine. Culoare. Mulțumesc.